Atenție la carnea pe care o consumați! Este avertismentul dat de comisarii de la Protecția Consumatorului. Un amplu control făcut astăzi la Brașov a scos la iveală nereguli mari care pun în pericol sănătatea consumatorilor. O jumătate de tonă de mici și alte produse din carne au fost confiscate dintr-un complex comercial. Motivul? Carnea și produsele erau depozitate la temperaturi foarte mari. În plus, carnea vândută aici nu avea factură, ci doar un aviz de însoțire a mărfii. Jumătate de tonă de carne care a fost transportată, manipulată, depozitată în condiții improprii, respectiv în loc să fie depozitată la o temperatură de minus 18 grade, i-a fost transportată și depozitată la plus 4-6 grade. Mai mult decât atât, carnea care a venit în lăzi s-au găsit numeroase etichete, după cum vedeți, pungi cu etichete, probabil pentru a putea fi reetichetată carnea, lucru total ilegal. Dacă discutăm despre mușchiulețul de porc care el a venit refrigerat, în aceeași ladă am găsit și aceste etichete de mușchiuleț de porc congelat. Probabil că dacă nu se vindea în varianta de refrigerat, l-ar fi introdus într-un congelator și îi dădea o altă dată de valabilitate. Pentru că abaterile au fost atât de grave, comisarii de la Protecția Consumatorului au chemat și Poliția Economică.